Hei, bună ziua lume, eu sunt gamerul răzbunător și bine v-am găsit la un al doilea episod din seria de Block Party alături de un alt domn mirific numit Adam 5 sau Sebi. Astăzi vom aștepta să intrăm în arenă ca de obicei. Ce? LOL. Mai sunt doi tipi. Unul a câștigat. Da, acum intrăm în arenă. Ai votat? Stai tu. Ai votat, mă? Nu. Acum ne intrăm în arenă. Pe ce? Aici. E ninge. Oricum ninge. A început arena? 9. Hai, bă. Acum ai intrat și tu în joc. Du-te, bă, de aici. Așa, ai votat? Bine. Da. Și acum trebuie să aștept. Diamond! Ce diamond? Am văzut un diamond la asta. Tare. Acum Mulți de intrăm în diamond. joc. În vovovo de secunde. Dar nu mai așa de mult, că ai acolo sus. Jocul va începe imediat. Jucăm o partidă lume și după aceea încheiem episodul. V-am spus, episoadele mele nu o să fie mai deloc. Și nu contează dacă pierd sau câștig, asta e. Îmi pare rău. Tot îți pare Sper rău, să mă? strângem cât mai multe like-uri și Băi, cât mai tu multe dacă- comentarii. Tu dacă câștigi îți pare rău, mă? Abonați-vă și cam atât, am început. Stai. Așa. Ăsta e. Da, ăsta e. Sar și pune-l. Așa vezi mai repede. Ne știu. Lol. Ce? Pink. Gata. N-ai picat cu mine pe bloc. Ai. Ai picat lângă mine. Nu, cum să cu tine? Lol. Când murim amândoi, încheiem episodul. Gata, m-am pus deja. Eu nu. Da, Ba, era da. pleci să mori. Bă, dar stai și tu, uite. Mă Stau rog. cu shift-ul. Ăsta e cel mai simplu. Da, știu. Da, dar știi că dacă nu stai unde trebuie... Eu stau pe mijloc. Unde mă căzut jos din Bă, mapă? cât de prost să fii, mă, să cazi așa în jos. Login. Hai mă, că a început! M-am pus, ok. Și eu. Oi de mine. Tu vezi că ți-au căzut? Oh. Automatic ITB. Bă, da, noi rezistăm foarte mult. Da, bă, da. Grey. Ce pică de ceasul? Poate mori. Ceasul. Unde ești, mă? La 11 jumate mergem ca vorbim cu Paul. Am murit. Te aștept. Bă, da, pe bune. Ai încheiat. Nu. Se vine 11:22. Zice mama că trebuie să vină să ne dea banii de patinaj. Bă! Nino. Bă, la patinaj. Gata. Deci Stai, când mori, apasă închide episodul, U, ca să bă, știi. apasă U și după aia R. Am 11:00. Dacă ai hack-urile. Bă, fugi că a venit mama. Bă, stai pe A murit. A murit, bă. Ai murit? Da. No, păi cam atât a fost lume. Acesta a fost episodul 2 din Block Party. Sper că v-a plăcut și trebuie să ne sper să vedem. strângem cât mai multe like-uri. Abonați-vă dacă vă place și goodbye! Asta e Paul!